Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou episod din seria despre trup, minte și suflet. Sunt Diana Todoruț, coach și terapeut prin hipnoză și astăzi vorbim despre transformarea personală, despre acel drum interior care uneori pornește dintr-un loc mai rațional, mai tehnic, mai rigid și ajunge într-un spațiu al pasiunii, al bucuriei și al lucrului făcut cu sufletul. Vom vedea cum greutățile, problemele, suferințele prin care trecem în viață sunt, de fapt, lecții prețioase care ne îndrumă către o viață mai autentică și mai împlinită. Și pentru această discuție o am astăzi alături de mine pe Alina Tot din Arad, un om care se află pe acest drum al transformării și pe care îl parcurge cu sinceritate și curaj. Dintr-un job mai tehnic, într-o companie, a ajuns la cofetărie și patiserie artizanală, trecând prin spiritualitate și chiar pe El Camino. Alina, bine ai venit aici, alături de noi. Îți mulțumesc din suflet că ai acceptat invitația astăzi. Bună, Diana! Bună tuturor! Chiar mă bucur că mă aflu azi aici. Este o experiență Și unică pentru mine și e binevenită. pentru orice există un început, Da, cine știe? exact. Da. Și eu mă bucur pentru conversația faină pe care o avem în față. Și ca să afle puțin cei care ne urmăresc cine ești tu de fapt, dacă vrei să ne spui câteva cuvinte despre tine. Da, mă numesc Alina, am 46 de ani și în acest moment sunt cofetar, patiser și formator instructor. Am ajuns aici de la o altă profesie care m-a îndrumat spre acest drum. Pot să spun că tot în artă am început, că patiseria, cofetăria este totuși o artă de a crea. Cu siguranță, da. Da, și, eu am pornit de la sculptor, intarsier, care tot o artă este sculptarea în lemn și, am urmat am fost la diferite locuri de muncă, care se pare că în acest moment toate au avut un rol foarte important în ceea ce fac acum. Și văd acum acest lucru că toate au fost chiar un avantaj, care este un avantaj pentru mine. Pentru că pot să spun că fiecare loc de muncă mi-a arătat poate diferite aspecte de care eu voi avea nevoie în viitor. Asta văd acum. Da, în primul rând, sculptura, intarsierea m-a adus pe drumul creației mai profund, iar următoarele locuri de muncă unde am fost un responsabil de calitate, am coordonat oameni, am instruit oameni, acum văd că mă ajută foarte mult pe partea respectivă unde creez prăjituri, mă ajută să văd calitatea, să fiu pretențioasă. Și nu Oh, m-am oprit tocmai aici. Se pare că instruirea care o făceam atunci și lucru cu oamenii m-a ajutat astăzi să pot să fiu un instructor și un formator pe partea de patiserie, cofetărie. Și asta vreau să spun, că toate locurile de muncă m-au adus aici, unde am ajuns astăzi. Da, deci cumva asta a fost calea pe care a da, trebuit să o urmezi ca să ajungi astăzi acolo unde ești. corect, corect. Acum, mă rog, din faptul că tu ai fost, instructor, și îndrumător cândva, Da. mai de mult, și revezi acum în oglindă faptul că vrei să înveți pe alții să facă și cum să facă prăjituri, cum ți se pare? Cum te vezi acum în poziția asta? Ți-ai recăpătat curajul de a te exprima în fața oamenilor sau de a-i îndruma? Pentru că totuși a fost o perioadă lungă de timp. A fost o perioadă, da, lungă de timp, Diana, doar că, da, pentru a ajunge aici, uh, n-am avut încredere în mine. Am avut frici, am avut, poate furie, am avut, foarte multe emoții negative care
te trăgeau cumva în spate. Te trăgeau cumva în spate și nu te lăsa ca să mergi mai departe și, cum să spun, poate câteva, căi sau, persoane îți arătau că e nevoie să alegi alt drum, dar nu l-am văzut. În momentul respectiv nu l-am văzut. Mm. Asta se întâmplă că probabil la momentul respectiv nu suntem Corect. pregătiți să vedem altceva. Dar, hai să reluăm, să revenim un pic așa la început. Ce anume te-a făcut la un moment dat să te oprești din drum, și să cauți altceva pentru tine, ceva ce poate e mai aproape de sufletul tău și mai în rezonanță cu tine? Deci am pornit pe calea, adică să fac prăjituri. Da, cum ai ajuns totuși, că făceai altceva Da, făceam înainte? altceva. Efectiv, am ajuns ca să stau nu neapărat singură, dar am început să fac prăjituri și mă închideam parcă în mine, stăteam singură, făceam, găteam, prăjituriam și, acel moment când, nu știu, parcă nu mai vedeam nimic, numai prăjituri, altceva nimic. Și nici, acel moment nu a fost foarte prielnic pentru mine. Pentru că închizându-te în tine, nu este tocmai bun pentru cei din exterior. Mm. O făceai așa dintr-un instinct de apărare sau ce te făcea să te închizi în tine? Da, o făceam, doar pentru și de instinct de apărare și parcă mă simțeam că nu eram văzută, nu eram apreciată. Asta simțeam eu. Simțeam și probabil că am început să fac torturi, prăjituri, lucruri, creative pentru a fi văzută din exterior. Prin munca Prin ta munca mea, prin munca mea și asta nu a fost suficient. sau prin rezultatul Da, muncii da, da. tale? Și acest lucru chiar să știi că și dacă începi să faci, să creezi, totuși nu este suficient. Dacă tu nu te vezi pe tine și nu te simți. Pentru că soluția ta era un pic, contradictorie, adică vreau să fiu văzută, dar mă închid în mine. Da, da. Asta o vedeam atunci și practic eu aveam nevoie ca eu să mă văd, eu să mă descoper, eu să-mi văd frumusețea mea interioară, nu alții. Cam asta am ajuns să văd acum, Diana, după câțiva ani de terapii. De Da, terapie. da. Asta era următoarea întrebare, cum ai ajuns, să te vezi în primul rând tu, Da, dat pe tine? datorită acelui pas care l-am făcut către o programare la medic, am ajuns la o terapeută cu care practic eu deja colaboram, dar nu colaboram pe partea spirituală, terapeutică, ci colaboram doar că îmi făcea masaj ca eu să pot să stau mai mult în picioare, să nu se umple picioarele, doar ca să estetic, să zic așa, să fie totul bine. Și Aha. se pare că acea doamnă respectivă, nu întâmplător am întâlnit-o, pentru că ea chiar are acel dar de a nu a vindeca oamenii, de a transmite de ceea ce are nevoie omul, pentru că practic noi ne vindecăm singuri, doar că avem și nevoie de îndrumător, de un mentor, să spun așa. Este nevoie. Asta e, poate pentru că singuri nu avem idee unde să Exact, începem și încotro exact. să mergem ca să ajungem unde dorim. Exact, degeaba spui: "Ia o carte, am citit-o, pac, totul e fain, știi, pac, mă pun și fac." Dar nu, ideea este că să stai și să înțelegi totul. Nu numai citi și gata, aici că înțelegi, să înțelegi profund. Bun, și această doamnă pe care eu, da, o consider și este mentorul meu, m-a ajutat să văd o altă parte a mea, să mă descoper, să mă regăsesc, să mă cunosc, să mă iubesc. Și da, pentru tot acest lucru să știi că nu este, o perioadă scurtă de timp.
este nevoie de câțiva ani. Ok, fiecare are ritmul lui, procesul lui de vindecare, dar este nevoie de un proces anume. Și am început cu doamna respectivă și efectiv am avut o experiență, să spunem așa, poate să găsesc cuvântul potrivit, relevatoare, care m-a îndrumat mult, mult mai profund spre această parte, această cale de urmat. Asta este o altă poveste mai complexă care n-aș vrea să spun acum ce s-a întâmplat în momentul respectiv, doar că, a fost foarte, foarte profundă și mi-a arătat că, hei, Alina, este o cale care e faină să o urmezi și că e nevoie de ea. Și asta am făcut, Diana, și de atunci au trecut aproape 7 ani de când, lucrez cu mine. Nu chiar zilnic pot să spun, dar zilnic, mulțumesc, zilnic, ce spun, mulțumesc și pentru recunoștință, pentru absolut tot ce există în viața mea. Um, ce să mai spun, a fost o cale lungă, nu s-a terminat pentru că lucru cu tine continuă toată viața, dacă îți dai voie. Și Așa da, este. da. Și aia vreau să spun că nu zilnic lucrez cu mine, nu zilnic stau în meditație, pentru că unele meditații sunt atât de profunde încât, parcă puțin te zguduie și pe tine și simți nevoia de o zi, 2 de a te recupera sufletește, să simți acea emoție prin ce ai trecut în acea meditație, încât să o poți procesa și să o accepți. Întotdeauna avem nevoie de un timp în care practic meditația sau de fapt nu meditația, ci experiența prin care Da, trecem în meditație este prelucrată în interior și își arată efectele și da, ești într-o altă stare de conștiință, pe un alt tărâm da, poate și revenirea e ca și cum, nu știu, o mică renaștere sau ceva, da, la da, revenirea la viața de da, zi da, cu da, zi. da, exact, exact. Dar vorbeai înainte despre cărți și ai spus 2 cuvinte, cărți și experiență și vreau să detaliez un pic că multă lume vânează cărțile și, să ne dezvoltăm personal, să ne dezvoltăm spiritual și cumpărăm cărți și le citim și ne întrebăm: „Dar domnule, am citit 1000 de cărți și nu se schimbă nimic la mine.” Păi, lipsește trăirea sau lipsește a face ce scrie în cărțile alea, pentru că când citești o carte, de obicei nu te pui în momentul respectiv și gata, și faci. De unul singur e greu, este poate ne la îndemână și atunci avem nevoie, poate de cineva care să ne ducă prin, nu știu, procesele descrise într-o carte, prin transformările descrise într-o carte. De aceea, ideea că, domnule, prin citit mă dezvolt personal ca tip de informație, sunt mai informat, știu mai multe, dar asta nu-mi schimbă neapărat viața, nu mă schimbă pe interior. Așa este, Diana. Și eu după acea revelație am început acum cum avem acces la internet, la tot ce ne Mm. primim, în fața ochilor, am început să urmăresc, diferite podcasturi care, uite, și al tău, sigur va fi urmărit de către cineva care probabil vom inspira și vom transmite ceea ce are Eu nevoie, știi? asta Da, sper. da, da. Și așa am început și eu să urmăresc diferite podcasturi cu diferiți terapeuți, diferite persoane care au trecut și ele printr-un proces de vindecare și am vrut să văd, prin ce anume au trecut, ce le-au făcut și, într-adevăr, mi-am cumpărat și eu diferite cărți. Am început să citesc, dar din multe n-am înțeles nimic. Pot să-ți dau un exemplu, am cumpărat, și o carte Cum să-ți vindeci furia care ai în interior. Am început să o citesc am ajuns la câteva pagini, m-am oprit,
M-am oprit pentru că Te-ai enervat. cum? Nu, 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 Te-ai nu, enervat. nu, dar așa de puternic era impactul pentru mine încât ce fac eu cu cartea asta? Că, deci, știi cum e, mintea îmi spunea, lasă tu cartea deoparte, că știu mai bine ce am de făcut, știi? Bun, dar atunci am închis cartea și nici în ziua de azi n-am deschis-o, n-ai deschis-o, bun. Dar asta nu înseamnă că eu mi-am vindecat furia, nu. Era acel moment. Bun. Și am început ca să caut, diferite programe care să mă ajute să depășesc acele emoții, acele traume pe care practic nu erau ale mele, unele da, unele nu. Toate au fost moștenite, așa, din generație în generație și sincer îți spun, am început cu constelații familiale. A fost o experiență unică și în acest moment este o experiență unică, ceea ce îți poate arăta o constelație familială. Îți arată de unde vine trauma, îți arată de unde vine frica, de unde vine neîncrederea, neacceptarea, iubirea. Toate aceste emoții le vezi în acel moment și este foarte, foarte important să stai să le simți. Să stai să le simți în interiorul tău, să vezi efectiv, acea emoție prin care a trecut părinții tăi, strămoșii tăi, bunicii tăi, pentru că acele emoții tu le-ai, acaparat subconștient, le-ai acaparat fără să vrei. Ți s-au Mi s-au transmis, transmis, da. mi s-au transmis. Și o constelație, 2. Bun, după o constelație vreau să spun că urmează un proces. Acel proces nu este pac, am fost la constelație, oh, sunt zen, mă simt foarte fain, știi? No, no, no. Sunt niște etape care un proces prin care e foarte și important să îți dai voie să accepti ceea ce ai simțit, ceea ce trăiri au fost. Și da, nu a fost ușor, Diana, pentru că de la o constelație la alta, câțiva ani la rând, pot să spun eliberările mele cele mai puternice prin care eu am trecut au fost legate de marcare de teritoriu, să spun așa, adică probleme cu rinichii. Eu nu-mi găseam locul, se pare că locul meu era peste tot și nicăieri. Și atunci emoția transmite unde mergem? Mergem la rinichi, la rinichi. Și îți spun sincer, după câteva constelații, acele eliberări pe care eu le-am simțit, le-am acceptat și am vrut să le eliberez, da, m-au dus la urgențe. Da, și știi cum e toată medicii sar pe tine, păi ce ai, cum ai băgat în tine niște ace. Într-adevăr, aveam nevoie de acel boost de energie, de acele, vitamine pe care ei ți le dă, pentru că efectiv, da, emoțiile te duc la pământ. Dacă vrei să le elimini, te duc la pământ. Și da, uite, și partea medicală și partea terapeutică merg mână în mână. Știi? Cu Da, da. siguranță, Și am da. avut nevoie de acel boost de energie de la ei, vitamine, și de-aia zic, de pe zi pe alta, o noapte la spital, la, urgențe, acasă, au trecut câteva zile de liniște, de acceptare, de așa. Și așa au fost cam de 3 ori. Da, Ah, cam de 3 ori. Și da, pot să zic că constelațiile pe mine m-au ajutat foarte mult. Și de aici a mai urmat, diferite terapii pentru am descoperit feminitatea, de exemplu, de a-mi accepta mai mult partea feminină decât cea bărbătească. Am urmat diferite terapii de a elimina emoțiile, care nu erau ale mele, doar erau, la mine subconștient. Toate așa de fain proces este, așa de fain proces este de a lucra cu tine și de a vedea și a simți toate emoțiile. Sunt grele, dar plăcute când vezi, Diana, că
nu știu, ieși la o plimbare și dimineața când vezi că răsare soarele și wow, ce bine este, știi? Ceva de genul să ajung Să te da, bucuri să de te bucuri de moment. moment, da. Corect, Ziceai de feminitate. da. Acum, nu știu, eu nu am avut așa experiența asta, să nu mă simt sau să nu-mi accept feminitatea. Spune-mi, ce crezi că pe unele femei, ca și pe tine, le face să-și respingă feminitatea sau să nu și-o înțeleagă sau să nu o trăiască? Da, eu vreau să dau exemplul următor pe mine. Uh, Practic, eram foarte vulgară și prin, exprimare, și prin gesturi, și prin, îmbrăcăminte chiar. M-am transformat, și e foarte important, m-am transformat efectiv, purtam doar pantaloni, cu haine închisă la culoare, mai mult negru, maro, gri, uh, și eu pot să fac tot, nu am nevoie de ajutor, nu am nevoie de sprijin. Deci asta am văzut eu că asta era partea masculină care, știi, era în mine. Și da, prin diferite aspecte, așa, prin diferite trăiri, uh, pe care eu le-am trăit și, cu un terapeut anume, mi-a arătat partea feminină care eu o am în mine și pe care a fost nevoie să o redescoper și este minunată. Și vreau să-ți spun că în acest moment cer foarte mult ajutorul soțului, ceea ce până acum nu făceam, că eu pot, știi? Dar am nevoie de acea parte a lui, care este, bineînțeles, parte masculină, de a se vedea și el apreciat și important, știi? Mm. Da. Și vreau să spun că în acest moment, mă refer acum la vestimentație, am foarte multe rochii colorate și foarte rar mai, port pantaloni. Și prin gesturi, prin cuvinte, prin, vorbire, am devenit mai feminină. Asta simt și asta văd. Și nu numai eu, o văd și alte persoane. Văd și alte persoane care: „Hei, Alina, ce-ai făcut? Ce te-a schimbat? Unde ai fost?" Știi? Sau, mă întâlnesc: „Ești foarte luminată la față." Sunt chestii astea Da. care îmi place că le văd alții ți le spun. Și atunci ai și o mai mare satisfacție și o mai mare împlinire să mergi mai departe, știi? Bucuria interioară se vede la Da, exterior și corect, nu rămâne corect, neremarcată. corect, corect, corect. Și este foarte fain că o și poți transmite. Exact, Și exact. da, Dacă ceilalți receptează. da. Și legat de Dar vreau să spun si, ceva legat de spune. feminitate. Vreau să spun că ce m-a adus pe mine și, terapiile care le-au legate de feminitate, de a mă redescoperi, și relația de cuplu s-a schimbat foarte mult. Deci relația de cuplu, care este foarte importantă într-o căsnicie, s-a schimbat, pot să spun, 300, nu știu, infinit, s-a schimbat foarte mult. Fiecare să aibă locul lui, știi? Să aibă locul lui bărbat, femeie, și asta e acum la mine. E minunat. Și în căsnicie sau în relație este nevoie de un echilibru și nu o competiție, ci o colaborare. De multe cupluri sunt, în competiție unul cu celălalt în cuplu, adică eu sunt mai tare, eu sunt mai deștept, eu sunt mai puternic, indiferent că e femeie sau bărbat. Diana, Dar ce crezi că ne eu așa Da, eram. dar ce crezi, ce anume din educația ta sau poate din trecutul tău te-a făcut să fii așa, să zici că: „Domnule, eu sunt un factotum, eu le fac pe toate, eu sunt cea mai cea." Uh, Da, Exist există, odată ar fi pe partea, eu așa văd, pe partea de familie, relația cu tata, pe care nu am avut-o. N-am avut acea conexiune, n-am avut acea legătură. Deci din viața mea de copil,
până am ajuns, poate și în acest moment, a lipsit efectiv toată această energie masculină. A lipsit din viața mea și clar, eu mi-am creat-o, mi-am făcut-o de a fi eu mai masculină. Și dacă te referi la și gestul vorbit, la locurile de muncă unde am fost anterior, felul cum vorbeam, știi, m-au adus într-un stadiu în care eu nu mi-am plăcea de mine, cum vorbesc eu cu oamenii, Diana, vorbeam sincer, vulgar, urât, ce mai bărbat, știi? Da. Interesant aspect. Și revenind așa puțin la feminitate, poți să ne dai un exemplu ce anume din ce ai făcut, nu știu, exerciții, practici, cum ai reușit așa să te reconectezi la partea feminină din tine? Acum pot să spun că oarecum cum aș putea să-ți dau un exemplu, pentru că toate erau ședințe la terapeut pe care îmi punea diferite întrebări și practic aveam și eu exerciții acasă de scriere și un jurnal despre ceea ce simțeam. Și asta zic, dacă aș fi să povestesc detalii cu detaliu, nu cred că aș putea, pentru că sunt experiențele unice și trăite în acel moment. Și da, pe mine m-a ajutat foarte mult ședințele că eram la ea și întrebările care, clar că nu mi-aduc aminte acum, care mi le punea și încet, încet am început să mă redescoper și da, mult m-a ajutat scrierea despre mine, despre felul meu cum era. Un mic jurnal. Dacă am Mhm. răspuns corect, încerc. Nu există răspuns Da, corect, da, da, da. există răspunsul Asta, tău. asta, asta am simțit acum. Tot vorbind despre experiențe și prin experiențele prin care ai trecut, care ar fi cea mai revelatoare sau cea mai puternică experiență prin care ai trecut în tot procesul ăsta? Dacă este una. Da, este, Diana, când am început terapia Reiki, efectiv am simțit că plutesc în acea ședință terapeutică. Pentru mine am fost, poate pentru alții este greu de înțeles, pentru mine în acest moment nu, doar asta aș vrea să spun, că eram practic aici, doar că eram cu inima, sufletul în univers. Fizic aici și în univers cumva. A fost o conexiune foarte profundă cu universul în acel moment, Diana. Ceea ce am simțit nu poate fi redat, nici explicat. Ceea ce pot să simt în acel moment. Și aia a fost ceva unic pentru mine și în acest moment mă gândesc cu bucurie la acea trăire care m-a adus practic unde sunt acum. Seamănă cumva cu plenitudinea? Cumva, Deci este momentul în care sau trăirea în da, care nu mai ai nevoie de nimic, pentru că totul este acolo. exact. Totul este acolo și a fost wow, un moment wow. Și tot în această cheie, care a fost cel mai greu moment pentru tine? Din tot parcursul ăsta, de când ai început transformarea, să zic așa, conștient, procesul de transformare și până acum? Care a fost cel mai dificil moment pe care a trebuit să treci? Pot spun că poate sunt mai multe. Știi ce este dificil când începi procesul cu tine de lucru și ți se spun lucruri, așa zic, în față despre tine, știi? Și nu le accepti. Te înfuri, cum adică eu? Și eu sunt așa și eu nu sunt așa. Și să știi că sunt momente foarte grele de acceptare, foarte grele. Să se spună, Alina, ești, nu știu, anxioasă, ești foarte, uite, chiar nu găsesc cuvântul potrivit, cu felul meu de a vorbi așa direct și dur, știi? Nu, că eu vorbesc foarte fain sau... Nu. Aia zic, nu am acceptat. Neacceptarea, da, a fost un moment greu. Pot să spun. Asta a fost până să accepti toate emoțiile tale, să le vezi, să le accept, nu știu cum să zic, dar da.
Până să ți le pui Da, să le pui sub semnul întrebării, exact, exact. Asta eu zic că a fost un proces greu. că ego-ul suferă cel mai mult la critică, chiar Așa. dacă este Da, constructivă. da, exact. În acel moment am văzut, nu, e adevărat, nu știu ce, dar cum zic, când stai în momentele tale de meditație, să zic așa, analiză, nu neapărat analiză, să-ți dai voie să le vezi, știi? Și să dai voie să le simți. Ok, haide, așa este. Și le accepti și atunci vezi diferit acel lucru. Și nu mai văd atunci așa de greu. Așa e, dar totuși, din proprie experiență, câteodată realizez și eu că, ah, sunt așa sau așa, în mod obiectiv, în interiorul meu, dar când mi le spune altcineva din față, ce mă Da, nervează! pentru că încă avem acele emoții în noi, știi? Da, așa este, da, da. Da? Da, da. Da. Și durează puțin până reușești să interiorizezi, într-adevăr, că da, mă, deci nu-mi place, dar oare de ce nu-mi place ce-mi spune? Corect. Să-ți pui niște întrebări și cu timpul îți dai seama, ok, are dreptate, poate și eu am dreptate față de mine, poate e timpul să schimb ceva, știi? Da, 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 și astea au fost momentele, chiar sunt grele, acceptarea este grea, dar nu e imposibilă, pentru că după e minunat. Ca pomenit de acceptare, am avut, și eu de lucru cu acceptarea, pentru că, în general, fiecare dintre noi avem niște așteptări de la noi înșine, de la cei de lângă noi și de la viață în general. Dar acum, cel mai nasol e când avem așteptări față de cei din jurul nostru, să fie așa după forma și cutiuța în care vrem noi să-i băgăm, să ne satisfacă pe noi într-un anumit fel. Și cum nouă nu ne place să fim băgați în cutii și modelați de alții, așa poate nici celorlalți nu le place. Și lucrul ăsta trebuie să-l acceptăm în sinea noastră și zicem: „Ok, mie nu-mi place sau nu mi-e de dorit să te văd așa cum ești, dar așa ești tu. Și dacă tu ești ok cu asta, eu trebuie să accept." Sau, mă rog, nu trebuie, dar pot să accept și atunci fac cumva pace și cu mine și cu tine, sau dacă nu accept, atunci continui conflictul interior, să fiu nemulțumită că cei din jurul meu sunt așa cum sunt și că nu sunt cum îmi doresc eu. Da, Dia, Deci acceptarea este foarte foarte, foarte importantă. importantă. Chiar acum, uite, vezi, mi-a venit un click, așa, și în momentul când începi să lucrezi cu tine, cu interiorul tău, foarte multe persoane îți vin în viața ta și îți arată efectiv de ceea ce ai tu nevoie de a vindeca. Pot să spun că în prima perioadă, când am început lucru cu mine, recunosc că așa este, au apărut foarte multe persoane în viața mea furioși, nervoși, agitați, știi? Dar ideea care e că dacă eu le vedeam, îmi dădea seama că, ce este oare în mine? Și asta m-a făcut să mă duc și mai departe, să văd, să descoper, să văd ce este în mine, de ce văd aceste, acum le văd negativ, să zic așa, dar da, tot de acceptare este vorba, să accepti și dacă omul este furios în fața ta și tu ai vindecat, atunci îl vezi foarte fain sau nu știu cum să spun, știi? Îi Le accepti accepti, furia, da, mă rog, în limita în care nu te afectează în mod da, fizic sau da, agresiv, da? Pentru că avem dreptul la sentimentele și da, emoțiile noastre, da, oricare sunt uh, ele. E nevoie să le trăim și să le prelucrăm da, în da, final. Diana, avem voie să le avem pentru că fiecare emoție are rolul lui, dar nu avem voie să zic să criticăm și să judecăm. Că atunci deja am trecut în extrema cealaltă, știi? Dacă începem să judecăm, deja stai puțin că mai este acolo, mai lucrează puțin cu tine, știi? Păi, în momentul în care te enervează ceva Mhm. la cel din fața ta, el e cumva o oglindă pentru tine Perfect, și îți arată exact perfect, da, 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 te arată exact pe tine da, în exact, oglindă. exact, exact. Da.
Sunt chestii foarte, foarte interesante cu aceste emoții. Din păcate, uite, învățăm multe la școală și în familie și așa, dar chestia cu emoțiile este ocolită cu eleganță de toată lumea. Nu știm nu să ne gestionăm în sensul să ne anihilăm emoțiile, dar să le, înțelegem Corect, corect și să cuvântul. le Să le da, și să gestionat. știm ce să Da, facem cu da, ele și gestionăm. Da, pentru că și când ești furios e okey, dacă ești furios 5 minute, nu o zi întreagă sau o lună întreagă. Că asta afectează atât sănătatea proprie, cât și sănătatea celor din jurul nostru. așa e. Și relațiile, Da. relațiile, oricare ar fi ele, părinți, copii, relațiile de cuplu. Eu, de exemplu, am pierdut foarte multe relații cu care nu mai, deci nu mai aveam nimic de a face cu ei, adică, au venit în viața mea, au avut rolul lor și cam atât. Și foarte multe persoane au dispărut din viața mea și dacă au fost din o perioadă lungă de prietenie sau ceva, nu știu, s-au așezat așa lucrurile, știi, încât nu mai aveam nevoie de ele. Dar au venit alte persoane în viața mea cu o altă energie și cu altceva plus de care am nevoie. Pentru că, clar, atragi la tine sau în viața ta de ceea ce ai nevoie atunci. Ei, pe parcurs cum lucrezi cu tine, atragi altceva, alte energii. Și vorbeai de furie, că aveai probleme cu furia. Ei, când mă uit acum la tine, nu știu unde avea loc acea furie, sincer. Da, da, Diana, Te văd așa de calmă și de, echilibrată în interior. Practic asta se vede acum. da. Se vede și se simte. Eu o simt și o simt și alții din jurul meu. Da. Da, și asta este un lucru Da, nemaipomenit. să știi, Diana, că dacă ar fi ar fi să reiau viața mea, tot ce a fost de acum câțiva ani, nu știu, 10 ani, 12, de când am fost copil, cred că aș parcurge același traseu, așa cum a fost, cu bune, cu rele, pentru că consider că din toate am avut de învățat, toate au venit cu un rost spre mine și toate m-au adus aici. Și da, accept efectiv tot ce a fost în viața mea, așa cum a fost. Și uite, vreau să dau un exemplu. Acum știi că vin din Semlac, așa, la Arad, unde ne-am cunoscut, bun. Și vreau să spun că acum 2 săptămâni, ce minunat a fost să ajung din nou în comuna în care am crescut, să ajung la vechile 2 case unde eu mi-am trăit copilăria și am fost la cimitirul părinților și efectiv le-am mulțumit pentru ceea ce a fost și cum a fost. Știi? Și aia zic, ce mulțumire am și satisfacție am că am trecut prin atâtea. Asta a fost doar o paranteză. Așa e, au făcut ce au putut ei mai bine să Da, facă pentru viața lor și pentru copiii lor. Noi de multe ori ne pripim să ne judecăm părinții, uitând că și ei au avut partea lor de dramă și de traumă și au făcut din perspectiva lor probabil tot ce au putut să facă mai bine pentru copiii lor. Dar de la noi, bineînțeles că se vede altfel, că noi avem alte așteptări, noi am fi vrut să fie altfel, dar deci în acel trebuie să da, da, acceptăm. sunt ferm convinsă că în acel moment nu erau atâtea metode de a crea sau de a vindeca ceea ce există în ziua de astăzi. Și este minunat câte sunt astăzi, dacă vrei să le vezi, știi, și ca să poți să vindeci, ca să mergi mai departe cu bucurie și cu iubire în tot ceea ce există. Și vorbeai de drumul pe care l-ai parcurs și pe care nu l-ai schimba. Eu cred că indiferent dacă ne-am putea da viața înapoi și să facem alte alegeri, crezi că n-am avea alte momente de greutate, de suferință, de traumă? Am avea. Știi, nu există bine fără rău.
Nu există lumină fără întuneric, da? Uh, Nu există fericire fără suferință. Toate sunt unul și de acolo izvorăsc da. toate, și bune și rele. Și, Și și- avem nevoie de ele în viața noastră pentru a ne transforma și a lucra la noi și a învăța. da, știi cum e, Diana? Și răul pe care noi îl vedem rău, corect, dacă nu efect, E în da, așa, ghilimele. dacă nu parcurgeam acest drum, și în ziua de azi eu îl vedeam rău, știi? Sau suferință sau tot. Dar astăzi văd tot acel rău, e efectiv binele de care avem nevoie. Avem nevoie să ne arate, nu știu, o altă parte sau să înțelegem altfel modul de a face un lucru. Eu așa zic. Eu așa consider. Uite, mi-a venit o idee acum. Răul este catalizatorul Așa, binelui da, sau drojdia binelui, să exact. vorbim în Da, termeni da, de da, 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 patiserie. da, chiar da, chiar da. Că din el se coace binele. De multe ori, nu știu, poate ți s-a întâmplat și ție. Zici, am făcut alegerea asta acum și e foarte bună și te trezești peste un anumit timp, poate mai devreme, poate mai târziu, când rezultatul, nu prea e bun. Și invers, când, nu știu, se întâmplă ceva rău și suferi și plângi și așa și peste câtva timp îți dai seama, stai mă, că asta m-a ajutat. De Asta, fapt, n-a fost rău, asta, a fost da, bine. asta e, sincer îți spun, acum un an și ceva, vedeam încă, ba, de ce așa, oare cum așa? Dar am început să înțeleg că acel lucru a venit spre mine cu un motiv anume. Și dacă îl înțeleg și îl văd și îl accept, așa că de acceptare, deja se transformă, deci transform. Știi? Deci efectiv transformi acel lucru. Eu așa zic, că funcționează la mine. Și hai să vorbim un pic și despre prăjituri, că sunt curioasă. Uh, Pentru tine nu este doar un proces de fabricație sau, nu știu, o muncă, da? Este o pasiune, cred că, și pui mult suflet în el. Și cum se simte? Ce simți tu? Ce-ți iei din această muncă creativă care sunt, nu știu, prepararea prăjiturilor și a produselor de patiserie? Ce simți tu în momentul când le faci, când le ornamentezi și când le dai la cineva așa frumos? Uh, Să spun, mi-am dat seama acum câțiva ani că eu făceam doar prăjituri, mai multe din ciocolată. Decor, ciocolată, ciocolată. Deci care e un maro alb, tot așa, maro alb, maro alb. Și să știi că și lucru cu tine și când îți dai voie să simți iubirea profundă față de ceea ce faci, se devine colorat. De atunci, cred că sunt 4 ani aproximativ, când eu am început să creez mai mult și creând doar colorat. Adică tot ce fac, văd culoare. Și nu numai maro și alb, știi? Ciocolată albă, ciocolată neagră. Văd colorat, cu fructe, cu, nu știu, efectiv curcubeu. Mi-am dat seama la un moment dat, Recupera. eu ce fac, creez curcubeu acum, știi? Și da, ce mi-au din ele împlinirea, să zic așa, împlinirea și încrederea că pot mai mult și nu știu acum dacă are legătură. Deci vreau, cum zic, prin ceea ce fac eu, vreau să transmit mai departe la diferite persoane care văd în mine acel click pentru care au ele nevoie. Și da, prin ceea ce fac, mă încarc și transmit, efectiv, da, iubirea mea față de ele și așa au și gustul. Așa au Așa și și gustul, gustul. așa este. Da, Pot pot să confirm că sunt foarte gustoase și foarte, fin atât în gust cât și în aspect. E frumos că vrei să dai mai departe ceea ce ai învățat și experimentat și nu numai doar presupun nu doar tehnică de a face prăjituri, ci și cum să pui un pic de suflet și emoție da. în ceea ce faci. Da, efectiv și, acum poate nu deviez de la subiect, dar am început, ceea ce fac eu să pun pe hârtie. De un an și ceva am pus pe hârtie, uh, nu pot să spun rețetele mele, rețetele, uh,
combinate, aromele combinate, am lucrat la ele, cum să combin acel ingredient cu acel ingredient ca să iasă altceva. Pentru că, ok, fiecare are cărți diferite, citești, dar nu poți să faci mot-a-mot exact ca în carte. Și de-aia mi-a plăcut foarte mult să creez. Să creez cât mai mult de acolo am luat și asta vă zic, am pus pe hârtie pentru că foarte multe persoane au văzut în mine ceva și au început să-mi ceară sfaturi, ajutor, poate. Alina, cum faci așa? Ce faci acum? Cum ai făcut aia? Aș vrea să învăț și eu. Vezi, că acest lucru te duce mai sus, mai departe, mai departe. Și până au venit acele persoane înspre tine și Alina, vreau să cumpăr de la tine rețeta. Știi? Mm. Și am văzut, wow, sună bine, da, sună bine, de ce nu? Atunci, efectiv, am început să pun pe hârtie foarte multe rețete, combinații de arome care eu le-am făcut și în acest moment le vând la diferite fete, cofetării, laboratoare sau chiar fete care fac acasă. În acel moment am 14 e-book-uri, cărți electronice și așa a fost drumul meu, Diana, spre antreprenor. Pentru că să fac totul să fie în regulă și ca la carte, îmi doresc să duc afacerea mai sus și să ajungă la cât mai multe fete din țară și din străinătate, ceea ce fac eu, ceea ce transmit eu prin prăjituri. Și totul nu se oprește aici. Vreau să spun că voi începe și cursuri fizic în Arad. Sunt în discuții cu un laborator ca să predau cursuri la fete, ateliere, Frumos. da. Și chiar aș vrea, mi-ar place să învăț mame, nu neapărat să duc fetele care deja au o experiență anume. Mamele care le place să gătească cu copiii, să învețe să facă un tort, o prăjitură pentru ei acasă împreună. Asta chiar mi-ar place. Da. Nu neapărat, nu știi cofetărie, nimica, nu. Nu, haide să o luăm așa pas cu pas. Și totul e a transmite un pic din tine. Cred că este vorba și despre un mod de conectare. Da. Prin faci prăjituri sau faci ceva împreună, mamă, fiică sau eu știu, de obicei femeile fac prăjituri, dar probabil că avem surprize, apar și din ce în ce mai mulți bărbați care se ocupă Uite, de aspectul mi-ai dat ăsta. o idee acum, aveți? Cred că primul meu anunț va suna ceva cu mama, copil, conectare. Mi-ai spus ceva acum. Mi-ai dat o idee, știi? Deci să văd cum o să fac anunțul primul și îmi place cum sună. Pentru că nu este doar finalitatea, domnule, învăț să fac prăjituri, ci este și un act de recreere, de a face altceva de ce faci zilnic. Da. O experiență. Deci, tu vinzi experiența, nu produsul. Exact. Alina, și cum stăm cu drumul? Drumul, Mă refer aici că tu ai făcut în primăvara asta o parte din El Camino. o mică parte, prima parte. Prima. Prima parte. Mai facem, Diana, câte sunt toate, le iau pe toate la rând. Așa, să completezi, să faci drumul în întregime. Exact. Cum a fost? Wow, a fost wow. Am auzit de Camino în urmă cu 2 ani. Am auzit de Camino. Ok, bineînțeles, mentorul meu a spus că merge pe acel drum. Ok, du-te, vezi ce îi. Știi, fiecare mintea lui ce vine. Dar pentru ce mergi? Pentru ce faci? Da, practic merge să regăsească, să mai vadă ce mai e de lucru în interior, în profunzime. Da, bun. Și ea a făcut primul drum, a venit, mi-a povestit prin ce trăire a trecut, ce emoții, ce greutăți, ce surișuri, coborâșuri, ce întâlniri a avut cu cine. Deci a fost un pic mi-a deschis, știi, viziunea. Bun. A venit încă un an. Mă duc chiar pe Camino, mi-a spus. Foarte fain, du-te. Eu acum
pot. Deci deja am început să văd, știi? Acum nu pot, dar m-aș duce, dar nu pot și nu puteam din perspectiva că mai aveam încă un loc de muncă stabil, unde nu aș fi putut să-mi iau poate 2-3 săptămâni de concediu, știi? Așa, și mă Da. împărțeam cumva și era acel nu în fața mea. Eu nu pot să mă duc acum. Bun. Și acum, Diana, devenind antreprenor, având propriul meu drum, propria mea libertate, făcând ce vrei cu timpul tău, acum e momentul și eu vin. Și da, deci asta a fost impactul. Asta a fost, probabil am avut nevoie de acea, O sămânță. da, și am avut nevoie să mă desprind de ce mă ținea Da. în spate, ca să pot să mă duc mai departe, știi? Da. Și efectiv, și atunci am început planificările. Practic mergi pe Camino cu o intenție. Degeaba mi-am pus eu intenția că mă duc pe Camino cu aș vrea să rezolv aia. Nu funcționează așa. Nu funcționează, pentru că ajungând acolo deja drumul ți se crea. Am început planificările, am început, să-mi cumpăr echipamentul, să studiez, să văd de ce am nevoie, încălțăminte, pantaloni, deci toată vestimentația. Am început cu toate că eu sunt, să zic așa, am început cu mult sport la viața mea, am început ca să fac foarte multe plimbări prin zona unde locuiesc eu. 10 kilometri pe zi, 6, 12, 20, cât aveam timpul eu necesar. Și da, asta a fost un antrenament. Am pregătit echipamentul, cumpărat bilet de avion și în martie pe Camino am spus. Am avut o experiență, o trăire extraordinară, Diana. Fiecare minut, fiecare secundă, fiecare respirație care a fost acolo, a fost ceva wow de care ai avut nevoie. Ce ai adus cu tine acasă? Acum văd, imediat, n-ai cum să le vezi așa, dar văd că mi-a adus mai multă claritate în ceea ce vreau să fac și drumul pe care eu vreau să-l parcurg profesional. Asta simt eu că m-a ajutat. Că pe Camino am avut foarte multe trăiri care erau legate de, nu știu, de familie, de străbuni. Au fost și acele emoții trăite, dar am avut probabil nevoie de ele care să mă ajute să merg mai departe acum în ceea ce vreau eu să fac. Asta văd acum. Te-ai avut nevoie de un mediu în care să te desprinzi de ceea Da, ce făceai zilnic și să poți să ai, cum să zic, inputuri noi, să-ți vină idei, practic să-ți da, construiești o da. viziune. Și vreau să repet experiența cât de curând. E pentru suflet. La anul Da, ai da, sigur. planificat. Dacă astăzi te-ai întâlni cu Alina de acum 6 ani sau de când ai început tu drumul ăsta de transformare și ai vedea-o cu ce se zbate, cu ce probleme, în ce situație este, ce sfat i-ai da? Așa, unul cel mai important pe care ai putea să îl dai. Da, acum m-a emoționat foarte tare, să știi, cu întrebarea asta. În primul rând, aș lua-o în brațe și aș felicita-o maxim pentru ceea ce este astăzi și, i-aș spune că drumul nu este greu, nu este imposibil, doar să îți dorești cu adevărat și să vezi acea lumină. Asta aș Să te ghidezi, da, să te ghidezi după lumină, exact. Asta i-aș spune și în primul rând, da, să o iau în brațe, de care are nevoie. să simtă iubirea și faptul că e cineva lângă ea Da, exact, și apreciată. și văzută. Da. Peste 6 ani, unde te vezi? Hai să continuăm discuția la anul. Să vedem cum decurge al doilea Camino, cum mai decurg, puțin și să vedem. Nu vreau să dau chiar nu vreau să dau acum un răspuns, vreau să las să vină și să ne mai auzim la anul, încă o dată.
Înțeleg că viziunea nu este pe de-a întregul coagulată. Da. Mai lăsăm puțin Este încă să se așeze fluidă. lucrurile. Și pentru cei care ne urmăresc, tu astăzi ești un antreprenor în expansiune, la început, dar te dezvolți. Ce sfat le-ai da celor care se confruntă cu încercările prin care ai trecut tu pentru a ajunge astăzi acolo unde ești? Să nu se oprească la visele lor, să continue, pentru că visele devin realitate. Singur îți creezi adevărata realitate și să pășească cu încredere și cu iubire în tot ce face. Foarte frumoase cuvinte pentru o încheiere, căci, din păcate, da, am ajuns și la final Scurt, și acum scurt. o să da, scurt. Cred că discuția s-ar mai cere continuată cândva, poate cum ai spus tu la anul, să vedem, Cu noi experiență, da. cu noi experiențe, da. Și îți mulțumesc foarte mult pentru că ai venit astăzi alături de mine, pentru deschiderea și sinceritatea cu care ne-ai împărtășit astăzi povestea ta. Și eu îți doresc din suflet foarte mult succes în ceea ce faci și ceea ce îți propui de acum înainte. Și eu mulțumesc pentru invitație. Mi-a făcut mare plăcere. Vreau să mai povestim într-o altă întâlnire, cu siguranță va mai fi. M-a simțit foarte bine, să știi. Minunat. Ai venit cu anumite așteptări Nu, în emisiune? Nu. Dar după râsul tău îmi dau seama că te simți foarte bine și asta foarte mă fain, bucură. foarte fain, da, Diana, da. Îți mulțumesc încă o dată, Alina, și Eu. să ne revedem cu bine. Iar Pupici. voi, cei care ne-ați urmărit, dragii mei, sper că ați simțit la fel de mult ca mine cât frumusețe putem crea când ne dăm voie să ne urmăm inima. Și chiar și atunci când drumul este presărat cu greutăți și hopuri. Dacă sunteți curioși și vreți să gustați din deserturile cu suflet făcute ale Alinei, găsiți toate detaliile de contact și tot ce aveți nevoie în descrierea acestui episod. Iar dacă simțiți că vă hrănește ceea ce facem aici, vă invit să vă abonați la canalul meu YouTube, Diana Todoruț, să dați like, share sau să lăsați un comentariu. Asta mă va ajuta enorm să duc mai departe acest mesaj despre transformarea interioară și adevăr personal. Până data viitoare, dragii mei, aveți grijă de trupul vostru, hrăniți-vă mintea și urmați-vă sufletul și inima. Pe curând!